Salut! Mă bucur să te regăsesc! Am avut o pauză puțin mai lungă în mediul online, dar a fost o pauză cu sens și cu multă muncă în culise pentru proiecte frumoase despre care vei afla tot mai multe în perioada care urmează. Între timp, am intrat serios în noul sezon de cultivare, așa că în acest video vreau să vorbim despre un subiect fierbinte, foarte actual, care îi preocupă pe toți grădinarii, și anume răsadurile. Metoda despre care vreau să-ți vorbesc astăzi are câteva avantaje foarte interesante. Răsadurile dezvoltă rădăcini mai puternice, ocupă mai puțin spațiu și mai ales pot fi transplantate fără stres. Deși prefer semănatul direct, știu că în climatul nostru pornirea răsadurilor este o necesitate și ne oferă un avantaj important în obținerea unor recolte bogate. Însă, ca în orice proces, și pornirea răsadurilor vine cu provocări. Căderea răsadurilor, răsucirea rădăcinilor, șocul de transplant sau alungirea răsadurilor, ca să numim doar câteva dintre ele. Am studiat intens pregătirea răsadurilor în perioada de hibernare, analizând diferite abordări, tehnici și strategii. Am ajuns la concluzia că nu există o metodă perfectă de pornire a răsadurilor. Toate variantele au plusuri și minusuri, avantaje și dezavantaje. Am luat în calcul pornirea răsadurilor în alveolele clasice, în pahare biodegradabile și chiar în alveole de silicon. Dintre aceste trei opțiuni, ultima mi se pare cea mai bună variantă. Din păcate, la noi acest tip de alveole din silicon nu se găsesc, iar costurile lor sunt destul de ridicate dacă ar fi să le comandăm din afara țării. Cea mai slabă opțiune mi se pare cea a paharelor biodegradabile. Da, știu, biodegradabil ar trebui să fie prietenos cu plantele, deci prietenos cu răsadurile, însă lucrurile nu stau chiar așa. Această metodă prezintă cel puțin două inconveniente majore. Primul este acela că pereții paharului, fiind formați din hârtie presată, absorb apa din substratul de creștere al răsadurilor, iar asta pune o presiune foarte mare pe răsaduri și le îngreunează semnificativ creșterea și dezvoltarea. Al doilea inconvenient este faptul că apa reținută în pereții paharului favorizează dezvoltarea mucegaiurilor și a algelor. Prin urmare, nu ne dorim răsaduri care să crească în medii viciate, astfel că, dintre toate metodele de pornire a răsadurilor, cea care mi-a atras cel mai mult atenția și pe care am decis să o testez anul acesta este pornirea răsadurilor în cuburi de pământ sau soil blocking, cum este denumită în limba engleză această tehnică. Așadar, de ce am ales să testez metoda soil blocking de pornire a răsadurilor? În primul rând, pentru că mi-am dorit o metodă care să utilizeze mai puțin plastic de unică folosință. Da, știu, costul lor este foarte redus, însă în majoritatea cazurilor acest cost se repetă an de an. Mai mult, în fiecare an, la nivel global, milioane și milioane de astfel de tăvi ajung la gropile de gunoi, un material plastic care nu poate fi reutilizat sau reciclat. În comparație, costul unei matrițe pentru soil blocking este mai mare la început, însă este o investiție unică ce poate acoperi ani și ani de pornire a răsadurilor. Permacultura ne învață să gândim în termen de 7 generații. Ce efecte au acțiunile mele de astăzi asupra mediului în care vor trăi copiii mei, nepoții mei, strănepoții mei, adică următoarele 7 generații după mine? Acesta a fost unul dintre motivele pentru care anul acesta am ales să pornesc răsadurile folosind cuburile de pământ și nu tăvile alveolare din plastic. Matrițele sunt realizate din materiale durabile, în principal din metal, și au o durată de viață practic nelimitată. Le lăsăm urmașilor noștri drept moștenire. În plus, sunt compacte și ocupă foarte puțin spațiu de depozitare, spre deosebire de tăvile alveolare, paharele sau alte recipiente folosite în mod obișnuit pentru răsaduri. Un alt motiv pentru care am ales tehnica soil blocking ține de ușurința cu care pot fi manevrate răsadurile și de felul în care pot fi repicate atunci când au nevoie de mai mult spațiu pentru a se dezvolta. Tăvile alveolare nu sunt foarte rigide, iar mutarea lor trebuie făcută cu grijă pentru că tava se poate îndoi și riscăm să pierdem răsadurile.
Nici scoaterea răsadurilor din alveole nu este cel mai simplu lucru de făcut, mai ales din alveolele acelea foarte mici. În plus, procesul nu este întotdeauna cel mai prietenos cu tânăra plantă, iar în timpul scoaterii se poate întâmpla ca aceasta să fie rănită sau să-i fie afectat sistemul radicular. Cu metoda cuburilor de pământ, acest inconvenient dispare. Tăvile în care sunt așezate cuburile sunt mult mai rigide și pot fi mutate cu ușurință, iar trecerea plantei într-un cub mai mare se face foarte simplu. Există mai multe dimensiuni de matrițe, de la cele mini, care formează cuburi cu latura de aproximativ 2 cm, până la cele maxi, care formează cuburi cu latura de 10 cm. Între aceste două extreme găsim și matrițe cu latura de 4 sau 5 cm, cum este aceasta. Eu mi-am achiziționat o matriță de 2 cm mini și una de 5 cm. Matrițele de 2 cm au în partea superioară un mic vârf care formează automat adâncitura în care se așează sămânța. Matrițele de 5 cm vin cu mai multe accesorii. Un insert în formă de cub de 2 cm care se fixează în interior și creează spațiul în care poate fi așezat un mini cub de 2 cm. Un insert pentru semințe și un insert pentru butași. Insertul pentru butaș este un pic mai înalt decât insertul pentru semințe. Matrițele mini de 2 cm sunt folosite pentru pornirea plantelor ale căror semințe sunt mai mici. Salate, flori, plante medicinale, ierburi aromate, roșii, ardei, vinete. După ce plantele au dezvoltat 2-4 frunze adevărate, ele sunt repicate în cuburile de 5 cm. Pot fi puse și direct în grădină în funcție de condițiile climatice. Matrițele de 4 sau 5 cm sunt folosite pentru semințele mai mari: dovlecei, zucchini, castraveți, porumb, floarea soarelui, anghinare, care ajung cel mai adesea direct în sol, fără repicare. Pot fi folosite și pentru pornirea directă a roșilor, ardeilor, vinetelor, verzei, fără a le mai trece prin etapa cuburilor mini. Cuburile de 5 cm se pot repica și ele în cuburi de 10 cm, însă acest lucru se practică destul de rar, doar dacă vremea nu ne permite să scoatem plantele încă afară și acestea au nevoie de mai mult spațiu în care să crească. Așadar, nu mai este nevoie să scoatem cu grijă planta din alveolă, să o mutăm într-un pahar sau într-un ghiveș mai mare și să completăm cu pământ. Pur și simplu luăm cubul mai mic și îl așezăm în cubul mai mare. Practic, ideea este foarte simplă. Pornim semințele în cuburi mici, iar pe măsură ce plantele cresc, le mutăm în cuburi mai mari. Sau, dacă nu vrem să le mai repicăm, putem porni direct semințele în cuburile de 4 sau 5 cm. Și nu doar că răsadurile se manevrează mult mai ușor, dar utilizarea cuburilor de pământ permite și o densitate mult mai mare pe aceeași suprafață. Pentru cei care au spații limitate, această tehnică înseamnă o economie reală de spațiu și posibilitatea de a semăna mai multe răsaduri în același loc. Nu întâmplător, metoda este folosită pe scară largă de mulți market gardeners care pornesc mii de semințe într-un singur sezon. Al treilea motiv pentru care am ales această metodă și poate cel mai important dintre toate este o proprietate aparte a acestei tehnici, anume ramificarea rădăcinilor, numită în engleză air pruning. În alveolele clasice, rădăcina crește, iar în momentul în care ajunge la marginea de plastic, se curbează și începe să se învârtă în micul spațiu pe care îl are la dispoziție. Acest fenomen se numește root bound sau încolăcirea rădăcinilor. Pentru a evita acest efect, răsadurile crescute în alveole trebuie monitorizate foarte atent și mutate înainte ca rădăcinile să ajungă să se încolăcească. În cuburile de pământ, acest efect pur și simplu nu poate avea loc. În momentul în care rădăcina ajunge la marginea cubului și întâlnește aerul, ea se oprește din creștere în mod natural și începe să se ramifice. Acest lucru duce la formarea unor rădăcini mai dense și mai viguroase, iar plantele devin mai robuste și mai sănătoase. Și foarte important, pentru că rădăcinile se ramifică în loc să se încolăcească, șocul de transplantare este practic eliminat, atât atunci când mutăm plantele din cuburi mai mici în cuburi mai mari, cât și la plantarea finală în grădină.
Acest șoc de transplantare este adesea o problemă semnificativă la răsadurile crescute în alveole. Ajunse în grădină, ele se pot ofili, pot sta culcate pe pământ sau pot părea lipsite de vitalitate, iar acest lucru le încetinește dezvoltarea. În sistemul soil blocking, rădăcinile nu sunt niciodată manipulate direct, ceea ce face transplantarea mult mai sigură pentru plante. Acum, hai să vorbim puțin și despre neajunsurile acestei metode, pentru că, așa cum spuneam la început, nu există metoda perfectă. Un prim neajuns este faptul că răsadurile trebuie udate mai des. Pământul, fiind descoperit și în contact direct cu aerul, se usucă mai repede decât în alveole. De aceea, udarea trebuie făcută mai frecvent, dar cu grijă pentru a nu suprauda cuburile. Cuburile de pământ pot fi udate fie la bază, fie prin pulverizare. Ideal este să menținem umiditate, dar fără îmbibare, cam ca la compost. Nu este recomandat să lăsăm cuburile să stea în apă care băltește. De aceea, dacă udăm la bază sau direct în tavă, este ideal să folosim un sistem cu două tăvi. Una perforată, pe care o putem ridica pentru a evacua excesul de apă. Dacă avem o tavă simplă, atunci cel mai bine este să udăm cuburile prin pulverizare pe deasupra, până când pământul a absorbit apa și s-a hidratat. Când substratul s-a hidratat corect, cubul își închide uniform culoarea. Atenție! Cubul însă nu trebuie să lucească, pentru că atunci înseamnă că este prea multă apă. Există și covoare de udare care funcționează pe principiul capilarității, însă acestea se murdăresc ușor, pot forma mucegai, iar rădăcinile pot ajunge să crească în ele. Din acest motiv, nu cred că sunt o soluție tocmai bună. Cel mai bine este să fim atenți, să le monitorizăm zilnic și să le oferim apă atunci când au nevoie. Un al doilea neajuns ține de faptul că, nefiind o tehnică foarte răspândită la noi, matrițele se găsesc ceva mai greu decât alveolele care sunt la tot pasul. Totuși, având în vedere că le achiziționăm o singură dată și că au o durată de viață nelimitată, cred că merită acest mic efort de a ni le procura. Un al treilea neajuns este curba de învățare. Este nevoie de puțină experimentare până reușim să obținem un amestec potrivit pentru formarea cuburilor. Acesta trebuie să fie suficient de aerat încât să permită creșterea rădăcinilor, însă în același timp trebuie să rețină apa și să-și păstreze structura. Însă despre pregătirea mixului de pământ și ingredientele pe care am ales să le folosesc, îți voi vorbi în următoarea parte a acestei serii. Te voi ține la curent și voi împărtăși cu tine toate etapele prin care vom trece și eu și plântuțele, așa că rămâi aproape de canal și abonează-te dacă nu ai făcut-o deja. Vei vedea cum le îngrijesc, cum le repic, cum funcționează acest sistem, cum cresc efectiv răsadurile și cum se descurcă odată ajunse în grădină. Până data viitoare îți doresc toate cele bune și spor la răsaduri! Ceau!